Eu! Mi-am niște cauciucuri noi. Mai ți-ai luat cauciucuri noi? Da, adică anvelope. Nu se știa, m-am scos și m-am luat. Ce, e cu mașina acum? Nu mă, ziceam de încălțăminte de fotbal. Da, și am fost cu Cosmin și cu Geo și ne-am luat toți la fel. Vii marți la ora 9? Aici? Seara. Ce? Faci fotografii la meciul Senatul Studențului de Serviciu de Cazare. Serios? Da. Doro? Asta. Doi ori m-a dat. Mai cald afară. În față, în față. Cap ceva, calmează acolo. Sigur! E sigur! Julian scrie 2-0 acum. Cât e Julian? 2-0 sau 1-0? Deci drumul de acolo. Ce-i băgat în cadru, da. Toți care mă văd ce faci Google. Da, nu știu, Google. Google. Bă, ce ne facem? Suntem 6 oameni, adică nu vine cu ăsta. Nu vine nici cu fix. Oh, ce gol a dat. Ăsta a dat am Stăm cu rândul în poartă, mă, stau și eu în poartă, nu-i problemă când obosesc. Bă, am vrut să spun azi noapte, mă, mâncată, fii atentă ăla, bă. Cum îl cheamă? Proful nostru, Tânăr Brunet. A venit el în prima etapă anul trecut.